Care minge? Dați minge. După aia, după aia, după aia. David, vrei să te îmbraci? Lasă-i, mă. Hai. Petrache, Antonia mai sus, da? Haideți. Dați drumul. Haide drumul, hai! Fiecare cu om, fiecare cu om! Fiecare cu om! Bravo. Bravo, hai! Hai, Florine, du-te! Dă-i, tu, Florine. Câștigai, tată, 50 de lei, nu mai luăm pe 10 lei. Bravo, bă! Hai, tată! Uitați-vă, bă! La bară nu l-am! Ia uite, uite, uite! Hai, Vasile, bate autul, Vasile, cu mâna! Hai, Vasile, hai! Hai, hai! Hai, el, ușor, ușor! Schimbă partea, Florine, nu mai ține de minge! Care-i băgați? Ba și tu? Mai jucat și tu? Hei! Du-te mă mai încolo puțin! Antonia, hai să mai sus un pic. Băi, Petrache, dirigează și pe ea! Petrache, dirigează și pe ea mai sus cu tine! Vorbește! Ia băiatul, ia băiatul! Ia uite cum face! Sofie! Dă-o, bă, de-altă! Stai aici să nu te lovească. Da, Luca! Unde e fata? Nu e fata. A trecut așa. Ai văzut tot, nu? Hai, uitați! A făcut. Hai, Petrache! Mareș, intrați în minge, unde stați voi? Da, bă, băiatul, da! Singur, singur, singur! Luca, erai singur, tata, acolo! Rămâi aici cu adversar, așa! Mai în față, mai în față! Așa! E bine, Iordan, acolo, e bine! Hai, mami! Hai, David! Hai! Hai, Iordane! Calm, calm, mami, calm, calm! Bravo! Bravo, bravo! Hai, că puteți, haide! Gata, Vasile, te-ai descălzat. Mai stăre, tati, ai la mână. Taci. Ce fac ca să zic, tati, ia uite. Hai, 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 hai! Da, e bună pe la. Hai, hai! Da, băi, Vasile, da! Ia uite, mă, să vii! Ușor, Antonia, să nu te uita! Ușor! Du-te la cu ea! Du-te cu ea! Da, da! Hai, Iordane, ce faci, Iordane? Du-te, Michi, du-te, Michi, da! Du-te! Hai, Michi! Bravo, Michi! Bravo, băi! Bravo, bă, băiatule! Ai terminat? Mai are un pic. Hai, David! David, hai! Hai! Hai, Luca! Și! Hai, David! Vino cu el, Vasile! Vino cu el, Vasile! Cap, cap! Pas! Da, Vasile! Urcă cu el! Hai, David! Hai! Mai departe! Hai, Bine, bine, bravo! Hai! Lasă-l pe Vasile! O bați în altă, că te mănânci! Antonia,
Antonia, rămâi aici, urcă. Da? Uite, stai pe băncuță acolo. Așa, așa, ne mișcăm, nu rămânem pe loc. Băi, ești în stare să dai în altă, da? Mai avem un pic și terminăm. Vasile, o dai în altă că te mănânc. Eu ți-am zis să mă lași în pace, să nu mi se hastică, că te mai Hai, gras. dai în altă, tare! Bravo! Intră în ea! Hai, dai înapoi, hai înapoi la locul vostru. Da, șoarece! Da, șoarece, nu te oprești! Bravo, băieți, bravo, băieți, excelent! Excelent! Hai, Mihai, tu bați! Hai, nu-i lăsați, hai! Ia că mă, dă-i aici! Curaj! Du-te lung, du-te lung, du-te lung! Dă-i-o, dă-i-o deja, dă-i-o deja! Hai! Bravo! Strânge, strânge! Da! Hai, hai, hai! Bravo, băi! Bravo, bă! Lasă-l pe Iordan, du-te la careu! Du-te la careu! Place cum filmează tati? Dă-i înălțime, dă-i înălțime, că te mănânc! Sus! Nu! Dă-i înălțime, când ți-am zis! Și-i Vasile! Nu! Pleacă de acolo! Pleacă de acolo, lasă-l pe Iordan! Lasă-l pe Iordan! Haide! Hai, Iordane, dă-i înălțime! Vasile, ai grijă la cap! Ia uite, Vasile! Hai, Vasile! Hai, David! Bun, bun, nu renunța! Hai, David! Bagă-te! Hai, Michi! Sus, sus! Hai, David! Hai, David! Și, hai, Michi! Hai! Bravo, tati! Dă-i înapoi, dă-i înapoi, hai! Bravo, tati! Ai pe piept, tati! Băieți, băieți, nu trebuie să ne mișcăm în realoare! Rapid acolo în fața porții, trageți la poartă! Antonia, hai! Hai, tragi, da? Edi, intră în jumătate, Edi! Dați-vă mai în spate! Petrache, da, Petrache, cu mâna pe ele! Și Singurel, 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 sus! Bravo! Hai, Maria, hai, Maria! Hai, Maria! Bravo! Bravo! Stai să terminăm aici. Schimbă eu! Schimbă eu! Haide! Hai! Hai, încă o dată, încă o dată! Hai, șoarece! Hai, David! Bravo, copii, bravo, bravo! Hai, e sus! Sus, Vasile, de acolo, sus! Vasile! Vasile, sus de acolo! Hai, frumos! Și poarta, Andrei, poarta! Ia cu tot! Iordan, nu mai încerci așa! Joacă normal! Nu, stai jos, că ne-am morțit mâinile. Mă doare mâna. Nu e corner, mă? L-a fost Hai, bagă-te! Haide, du-te! Sări la cap! Hai, David! Hai! Hai, Liviu! Hai, Liviu! Hai, Liviu! Prea lungă, Liviu! Prea lungă! Mareș! Mareș! Hai! Hai, dă-i! Nu nimic, sus! Bravo! Bine, David, bravo! Lasă vesta la cine n-a jucat. Cine n-a jucat de nou? Haide, Edi, hai! Du-te, tati! Du-te, du-te, du-te! Ce? 5 minute. Hai, Liviu! Da. Hai, Liviu! Bravo, bravo! Hai, fiecare cu adversar! Denis, vino aici, ajută!
Așa e, Edi, bravo, tată! Scoată! Stau cu David peste gard de supărat. Hai, agresiv! Bine ai făcut! Poate-i bine minte la cap! De aici, ești bine? Hai, Liviu! Haide! Haide, mă! Gol! Gol! Doar ți-am zis de 50 de lei, să schimbă oricum! Gata! Hai, Liviu, ascultau! Hai, care, las, gol, mă dau în sus! Haide, Edi, haide! Hai, Liviu! Hai, Liviu! Urcă-l careu, David! Da, scoate! Sau Denis! Bine, bă, băieți, hai să puteți! Efectuați acolo de ataci, dai nea! Ți-am zis că mai durează la noi, Sofie. Aveți poronica Puceanu? Pățancă-l! Dacă aveai copii, drumul la te mic, jucai cu șoarece! copii aici, dar dacă n-ai copii... Florine, dă drumul la minge, Florine, nu mai ție de minge! Iarna poate nu știu ce face, nu văd că nu mai bagă. Bravo, Edi, așa! Hai, David! Așa, Edi, așa! Îi dau una în cap, de să se ridică singur. Hai, Liviu, hai! Hai, Denis! Hai, David! Da, Edi, ia cu tot! Bravo, mă! Hai, Michi, hai, Michi! Capitiții, bravo! Bravo, Michi! Bravo! Hai, că puteți, dă unul, hai! Are puțin fata mea. Urci, David, acolo! Hai, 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 hai! Cu Denis, cu Denis! Vasile, ești prea jos, Vasile! Cine are? Dacă ne-a făcut sau cine are, Liviu? Uite, pleacă de acolo! Vezi că pleacă, Vasile! M-am găsit la Aurică. A? Ce luăm? Du-te fața portară! Dar nu are tati. David, dă-i veste aia! Hai, Denis! Du-te! Dai! Maria, la mine! Te trag că rămâi singur! Hai! Ia uite oamenii la jumate, bă! Bravo, mă! Hai, David! Lucas bate! Lucas bate! Hai, urcați! Da, Edi, așa e, tati, așa e! Pleacă de acolo, Vasile! Sus! Edi! Îl iei pe piept! Pe piept! Un careu, David! Un careu! Duce la poartă! Hai, Luca! Hai, Luca! La poartă! Ce? Mai avem puțin. Uite-ți în țară. Denis! Am buzuranul. Trească, domnul antrenor. Nu văd cum e. Hai, Liviule! Pasează! Mai e la 7 baterie.
Mai ai 3. Și se stinge. Mai are un pic și gata, se stinge. Ieși la Bratule! Ce te mai doare? Ce te mai doare azi? Ești pe teren! Vasile la mine! Vasile la mine! Hai, tata, curaj, curaj, hai! Bravo, Vasile! Du-te! Ia-te închide acum! De ce așa înapoi? Hai, Andrei! Hai, Alexia! Hai, David! Urcă, urcă, urcă! Așa! Bravo! Așa, bravo! La mine! Hai, te concentrezi! Bravo! Nu mai sta până lângă bară, stai în mijloc! Păi eu te las, fata mea, ta, tu doi. Hai, David! Hai, David! Bravo, copii, bravo! Hai, Alesia, unde te-ai să joci, Alesia? Sus! Joacă, joacă, joacă! Scoate de acolo! Bravo, Tavi, dar nu te opri, Tavi! Hai, Tavi, hai! Hai, du-te în centru! Hai! Hai, hai, Raul! Du-te cu el, Raul, du-te cu el! Ai grijă, Andrei! Bine, mă, băiat! Urcă cu ea, urcă cu ea! Sput, sput! Bravo, Tavi, hai, bate pentru ea! Nu te opri, Tavi! Mai trei! Hai, Mada! Haide! Hai, Tavi, puși cu ea! Hai, David! Doi, doi! Hai, Tavi, hai! Hai, Tavi, hai, Tavi! Hai, sus, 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 sus! A ta e, du-te! Alesia! Hai, Tavi! Nu mai țipă nici antrenorii cât țipăm noi. Hai, Tavi, curaj, tati, hai! Uite, uite, poate! Alergați, mă, alergați! Dă drumul, Iordane, că Stai un pic, ține-mă aia. Hai, David! Iordan, Tavi! Dați-mă pe el în fața acolo! Uite-te și tu puțin, care-i periculos? Ăla-i periculos! Luca, Raul! Raul, cu mâna! Nu acolo, Raul! Raul, spre adversar! Raul! Raul! Dă încolo, lung, așa, hai! La Tavi! Așa, așa! Hai, dă-o, dă-o! Puși, tati! Hai, hai, ia mingea! Du-te acolo, Patrick, du-te acolo, Patrick! Du-te acolo, Andrei! Hai, bravo! Hai! Bravo, mă! Hai, Raul, aleargă, Raul! Bate tu, Iordane, și repede, haide! Bravo, curaj, așa! Nu înapoi! Nu înapoi, bate-mă la ăla acolo! Bate-mă la Patrick aici, așa! Hai! Hai, David! Mama, chestia dacă mai e un gol! Hai, hai! Bravo! Hai, Ioane! Du-te, mă, dă! Hai, Ioane! Bravo, copii! Da? Mai are un pic, fata. Mai vrei la fotbal? Cum? Ce zici?
ce ai? Bine, Luca, aici! Davi! Jordane, să văd aici! Hai, bravo, că de asta s-a pasat. Hai, să vezi. Așa, Mareș. 6! Goli! Tati! Bravo! David, Luca, hai cu gol! Hai, băieți, pasă, mă! Hai, că mă scoate la pariu! Merge acasă! Hai, bravo! Hai, vino după ea! Luca, aici! Așa, haide, uite! Hai! Hai, bravo! Du-te, Luca! Urcă în careu, David! Hai! Da, bă, băiatul! Nu-i nimic, bravo! Repede înainte! Hai, nu mai stau să dea, dă-i lui Andrei, dă-i lui Obi, dă-i ceva! Hai, Obi, hai! Hai, Nea, Andrei! Încă o dată! Haide! Hai, banda! Bine, băieți! Bravo, băieți! Gata, mă, cu el! Du-te poartă, chisule! Mai puțin. Stai că trebuie să filmezi aici, fata. Gata, băieți! Pleacă-te lângă mine aici, te rog frumos! Hai, vezi să faci aveți amici! Hai că mai avem puțin și gata. Hai, Ioane! Mai departe, dă-i la margine! Hai, Obi! Hai, Bine, bă, bravo! Așa face? O să pun să scadă mizile ca o ghețată mare. Da. Dar vedeți să nu da folos pe linie. Cine cade s-a terminat. Hai, mă! Încă o dată! Hai, Ioane! Mai are puțin să termină. Mă doare gândul, puteți! Vrei să mai pun, jur! Să fii atent la poartă, bă! Dai! Ia, bagă-te, bă, de mici! Bravo! Hai, mă, dă funcționează! Luați-vă oameni! Hai, nu știu ca frate! Ține-o minte, irar viața mea. Ce? Mișcă-te un pic așa să vezi că te încălzești. Ba da? Păi n-avem ce să facem, trebuie să filmăm până la capăt, fata mea. Totu! Du-te! Așa, piticii! A dat gol, ai văzut? A dat gol! Gata, că nu-i A dat gol, fata mea. Ia uzi, gata. Stai că mai sunt 2 minute, ai auzit? Așa a zis. Mai sunt 2 minute și nu. Haide! Hai, Vasile! Hai, Ioane!
Haide, Andrei! Bine, Mariu, bine, 2 minute. Hai, David! Schimbă direcția, șoarece! Stai un pic, stai un pic. Hai, Șorin, hai, Florin, haide! De ce înapoi? De ce înapoi? Ia-te la poartă! Hai, o urmărești, așa! Bravo, bă, băiatul! bravo, gata, dă-i înălțime de acolo! Are puțin. Darius, Darius, schimbă cu Lucas, repede, haide! Ia Lucas, Ia-te cum stai! Nu, mai spune mânuși, haide! Hai, Andrei! Hai, urcă, Lucas! Alergați, mă!